Hei, salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou video pe canal. Acesta este un mic videoclip în care ne jucăm Euro Truck Simulator 2. Da, de parcă merge ca un căcat. Da, bun. Să vedem cum se mișcă pe medium. Suntem pe versiunea 1.25.2.6. Bun, hai să vă arăt ceva înainte să plecăm de pe loc. Văd că am lag, deci o să ne mutăm cât de curând sperăm pe low. Bun, uitați-vă aici doar aici. Deci avem un Volvo FM care l-am avut eu, stați la ca să vă uitați, și am salut tipul ăsta. Uitați-vă doar cum arăta și ce șmecher era. Avea și o plăcuță pe care scria numele meu, dar am scos-o pentru că i-am dat lui. Un Volvo care era în stoc, e la fel ca ăla, și Mercedesul pe care suntem noi în momentul acesta. O să mai fac combinații între ele și vedem. Hai, let's go la produs. Înainte, hai să vedem și noi mai mici astea, pe ceva genul nou. Hai să dăm, n-avem ceva genul, n-avem. Deci n-avem. Bun, poza nu era a mea. Aoleu, să fii de urât, nu prea-mi place. Bun, n-avem ceva genul. Împotriva cu astea. Tot. Mi se pare sau început să vibreze ăla că început să vibreze ăla. Mi se pare că când începi să-i dai tălpiță, să-l duce. La tălpiță e orice care să-l duce, nu că dacă dai tălpiță. E că 20 instanța, nu s-a făcut. Din nou, nu cred că mai trebuie să vă zic. Deci, o să vă zic ceva. Vedeți dacul ăsta de aici? Îl vedeți, da? Și la cursele, la joburile, voi când vedeți un camion aici, cum ar fi, și dacă mă duc la un click job, stați-mă la cât ca să nu mă lovim, și ați văzut de acolo, și dacă mă duc la un click job, o scuze pentru că dacă mă duc la un click job, o să mă dau cu camionul acela pentru că este camionul lor, și ei trebuie să-mi dea mie camionul și cu dacul ăla, cum ar fi de acolo, dacă duce să-mi iau o cursă, mă pune să mă duc cu dacul ăla. Și e normal că pentru mine dacul înseamnă nimic, deci n-am nicio nimic. Pentru că am uitat pe un live al Driver Joe, o să un clip al lui ăștia. Și am văzut că a zis că DAF sau pe mie mi s-a părut greșit la părerea lui că DAF-ul preferă că DAF-ul este mai bun față de Iveco, pentru că Iveco-ul e clar mai viteză și arată și mai bine. Și eu când m-am uitat și am testat, am încercat DAF-ul între a 10-a prin acolo 93, iar Iveco-ul chiar mi se ducea până 100, dar eram pe quick job-ul. Și aveau amândouă remorcele, aveau câte 12 dacă. Deci din câte vedeți, am testat că și teoria mea a fost greșită. Dar fiecare are o părere, deci nu prea contează nici părerea mea nu prea contează, dar 157 de kilometri din 175 și să sperăm că îl facem repede ca să nu stăm să închidem video și să facem partea a doua, pentru că partea a doua o să filmez ceva puțin după aia și o să fie mai nașpa. Să sperăm că filmăm mai puțin de 15 minute pentru că nu știm cât este 95 minute seara. Vreau să specifică seara. Ce era sămânțător? Ce e? What the fuck? What the fuck? Aoleu, mă, da,
momentul când încerci să-i dă tălpiță să fugi, n-aveți probleme. Deci pentru începutul camionului, nu pentru început, pentru începutul să luați un volvo, dar să găsiți unde ăsta în Jucam. Volvo găsiți în nu mai știu cum sau în Luxemburg, Nürnberg și Luxemburg. Deci, prima Volvo, a fost la mine, două volvo am jucat. Și au doar fost un Mercedes care am lăsat prima și stravă până am ajuns să lăsat un dama de Scania. Deci, Scania nu i-am luat. Nu mi se pare deci, și teoria lui că autorul mi-a spus că Scaniile sunt drag mai bine ca Volvo, este foarte greșită, deci e chiar și în realitate foarte greșită, pentru că am testat-o chiar și în joc. Scaniile, când sunt intra noua, au 96, iar Volvo-urile au 105, deci clar, intra noua și când am schimbat și a 10-a, chiar mi s-a făcut o diferență foarte mare. Deci, Scania a avut 100 între a 10-a, iar Volvo a avut 112, și nu era până la 9 și Scania chiar repusese un motor cu toate alea. Deci, e clar, și motor de viteză îi schimbase. Deci, atunci chiar aveam Scania. Și atunci presupunem că acum 2 zile, vreau să încercam pentru că canalul meu n-a mai fost activ. Am un canal pe telefon, tot așa se numește și Cuprinul. Link în descriere. Și o să văd cum pot să mi-l găsesc. Nu prea merge să-l găsesc. Sper să-l găsesc ca să vă las un link. Acolo fac video cu chestiile pe telefon. De primele videouri nu știam cum să le tractez. Acum am filmat cu mobizel pe telefonul meu, care este un Huawei i3i și nu prea are o calitate foarte bună, dar 411p se duce. Nu, primele videouri a fost în 240p și acum am schimbat și un centru jos pe un clip și în care eu jucam un joc Dragon Hills și am pus în eu cu George ne spusem că vedeam așa și eu zisesem înainte, bă, vezi că o să încep să filmez, că ba, nu să te aștepți. Și nu să aștepta să filmez și i-am zis atunci, bă, vezi că eu am început să filmez și chestia astea, căci că avem un nou video pe YouTube și am început să râdem. Și am continuat cu like pe film și am lăsat pe film. După aia n-am făcut nimic. Asta a fost ceva gen de la 11, noapte până la 12 până la 1 noaptea și a fost foarte căpător. Foarte mult mi se pare. Deci de puțin înainte să filmez, chiar râdeam cu tot și mai ziceam și lui George așa de asta și canalul George de asemenea în descriere, el urmează Minecraft, eu l-am zis și pe telefon și pe laptop și am zis pe laptop, am mine, doar al lui Acer, al lui Asus și el are Windows 7, am Windows 10, eu am 3 parcă, el are 5, da, el are 5 în laptop. Și tot la fel ca mine, placa video incorporată, procesor. Pentru că orice laptop are placa video interstrictată în procesor. Dar spre deosebire de... Ba nu tot... Are tot 4 core ca mine. Și tipul ăsta tot nu vrea să te găsească o dată prost. Ești prost? Că te prefaci. Cred că ești prost. Bun. Dacă nu știu să dau... Bă, sper să nu mă bușesc. 9.50. Se pare că o să continuăm mâine, poate. Dacă o să opresc video, unde o să trebuiască și
o să venim eu cursa și asta e, că e unde stau să facem un video în care ne și jucăm. Bun. Ca să știți programul cu care filmez. Hipercam 4. Mi s-a părut super la început, acum nu mi se pare foarte, foarte bun. OBS-ul nu prea funcționează mie. Ce o să vreau și eu să-mi iau și chiar o să filmez OBS-ul. Mai multe jocuri vreau să-mi iau. Vreau să-mi iau și eu placul, cumpărat, asta e frapat. Să-mi iau placă de pentru deși deja am un an milioane care chiar am plăneam să am deja și 1 milion și ceva, da? Bun. Ne-am văzut la parcarea asta, că o să mă filmăm și ok, aici asta și poate că următoarele video tot o să facem. Aici la prima parcare. Ce frumos. Vreau să mă informăm driving posite. Chestia asta a zis că v-am ajutat al meu să mă cumpăr. Da. Sper să nu fie vreo problemă, pentru că acum am alt volan. Deci nu filmez din asta. Că vedeți, nu se mișcă așa. De cum se mișcă așa livrată. Livrată. Nu știu mai așa, mai că e doar 69, după anul 90 de grade este. Adică doar se întoarce. Atât. Deci până aici, vedem, uitați-vă la volan. Aici și aici. Aici. Da, mijloc, așa. Bun. Bun. Nu, stați o leacă, fraților. Păi, cam atât a fost cu acest mic info video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi acel mic butonaj de like pentru că mă motivează să continui. De data asta trebuie să apăsați butonul de like și să vă abonați dacă vreți să continui cu canalul. Nu uitați să vă abonați și să dați și voi un share dacă puteți, dacă nu, asta este. Am văzut că avem și noi 35 mai mult de abonați, 36, parcă 35-36. Bun. Păi, până data viitoare, eu am fost Chevy. Nu mai am ce să vă zic, până data viitoare am fost Chevy și v-am zis, pa!